majorare de la 5.000 la 10.000 de euro doar pentru suferința psihică. Iată cum am reușit să obținem recunoașterea reală a traumei pentru victima unei infracțiuni. În primă instanță s-a stabilit o sumă care acoperea doar parțial trauma prin care a trecut clientul nostru. Am declarat apel, iar Curtea de Apel a rejudecat. Nu am criticat munca judecătorilor, ci am adus perspective noi. Am demonstrat că, dincolo de acte, există un echilibru interior distrus și un efort imens pe care victima îl depune zilnic pentru a-și recupera liniștea. Curtea de Apel, rejudecând, a decis majorarea daunelor morale la 10.000 de euro. Justiția a privit direct spre omul din spatele dosarului, asigurându-se că reparația este completă, inclusiv prin recuperarea cheltuielilor de judecată. Dacă legea îți dă dreptul să formulezi apel, înseamnă că ai dreptul să lupți pentru o soluție corectă până la capăt. Informează-te și cunoaște-ți drepturile.